Percuția va răsuna din hol pentru atmosferă. El n-a venit să răzvrătească, nu vrea pieirea nimănui. Și mulți cu pietre îl alungă și râd de el ca de un smintit. E ciripit și cânt. Văzduhul e plin de soare. Și cât e de frumos în sat, iar salciile albă floare, râd de atâta sărbătoare, îți zic Hristos s-a înviat.
sală absolută la Casa Artelor Timului Patri. Vă rog să-l invitați și pe colegul dumneavoastră și să-l prezentați. Ajutorul neprecupețit al colegului meu, domnul conferențiar universitar, dr. Sorin Rodaru. Nu plecați, pentru că veți primi și dumneavoastră acum trandafirul galben al Casei Lipati. Vă rog frumos și vă mulțumim încă o dată pentru această premieră. A fost foarte frumos, un moment chiar emoționant. Așa începem sărbătorile pascale, vă dorim sărbători de Paști binecuvântate, cu pace, cu liniște sufletească și cu multă, multă iubire. Sperăm să fim sănătoși cu toții, ne dorim să fie pace în întreaga lume, ne dorim liniște celor care nu o au, ne gândim la ei, poate că ceva din frumusețea acestui recitat și a acestor voci, poate cumva a ajuns și până la ei. Vă dorim sărbători fericite și aș vrea să închei cu ce spunea Nicolae Steinhardt, atât de frumos, știu că am mai repetat-o, dar este cea mai frumoasă încheiere pentru această seară. Arta nu este comunicare, ci cubinecare, spunea Părintele Nicolae Steinhardt. Iar noi, cu toții, vă mulțumim că ați ales ca în această seară să cubinecăm împreună. Sărbători fericite!